Weekendul a fost plin de zâmbete pentru copiii din comuna Plugari, Iași. Micuții au putut viziona piese de teatru, au fost răsfățați cu fructe trase în ciocolată și face painting. La Căminul Cultural Plugari, clădire proaspăt recepționată, s-au deschis porțile la un eveniment unic și anume spectacolul intitulat Domnul Goe. La vizionarea acestui spectacol au fost așteptați îndeosebi copiii alături de părinți, bunici, frați și verișori, intrarea fiind gratuită. Pregătirile pentru copii au fost multe, iar timp de câteva ore aceștia au putut să se joace în aer liber cu personaje din Mickey Mouse, să se bucure de diverse picturi pe față și multe dulciuri. De aici au putut să plece la noul loc de joacă pentru copii de lângă sediul primăriei. Totodată, pentru micuții din comună se vor pregăti și alte două spații de joacă pentru copii, unul în satul Plugari, cel de-al doilea în satul Boroșoaia. Acestea vor fi montate pe podea de tartan și vor fi dotate cu ansambluri speciale. Nu-ți spun că ești urât. Domnule Georgescu, ce să facem? Copiii din ziua de astăzi deștept? Da. Uite ce știu să fac. Ia, mamă, ia. Sunt răzgăiat și alintat. Ești răzgăiat și alintat. Ce loterie, Leftere, ce loterie? N-ai spus tu că nu joci, că n-ai noroc? Ba da, n-am noroc cu banii mei, cu banii noștri. Dar așa am jucat cu bani împrumutați și am câștigat am două loterii. Uite acolo, ziar.